Dragi prieteni, bine v-am regăsit pe canalul Ora de Mate. Suntem la lecția cu numărul 134. Continuăm capitolul legat de cerc și vorbim astăzi despre tangente dintr-un punct exterior la un cerc. Până să vorbim propriu despre aceste tangente, trebuie să vedem, să ne aducem aminte ce este aceea o tangentă la un cerc. Tangenta la un cerc este dreapta care intersectează cercul într-un punct. Deci, încă o dată, tangenta este dreapta care intersectează cercul într-un punct. Acum că ne-am readus aminte ce este aceea o tangentă, să vorbim mai amănunțit despre acestea. Dacă o dreaptă este tangentă la cerc, atunci raza în punctul de tangență este perpendiculară pe tangentă. Deci, încă o dată, dacă o dreaptă este tangentă la cerc, atunci raza în punctul de tangență este perpendiculară pe tangentă. Aici avem această figură, acest cerc, în care OA este raza, iar cea cu roșu este dreapta de mic. Și pentru că dreapta de mic este tangentă la cerc, atunci raza OA va fi perpendiculară pe această dreaptă tangentă la cerc. Adică OA perpendiculară pe D mic. Un aspect foarte important de care să țineți cont și pe care eu acum o să vă învăț cum să procedați, este acela de a construi tangenta la cerc dintr-un punct exterior cercului. Cum se face acest lucru? Prin următorii pași, deci respectând următorii pași. Să presupunem că dorim să construim tangenta la acest cerc, pornind din punctul A, care este un punct, bineînțeles, exterior acestui cerc. Pasul numărul 1 este aceea de a determina punctul B, care este mijlocul segmentului AO. Deci, vedeți, în jos, la figura de jos, deja începem să rezolvăm acești pași. Deci am spus că trebuie să determinăm punctul B, care este în mijlocul segmentului AO. Deci mai întâi trasăm segmentul AO, deci din punctul exterior cercului până în centrul acelui cerc. Iar acest segment AO îl împărțim în două și la jumătatea sa trasăm punctul B, care va fi mijlocul unui nou cerc pe care îl vom construi. Deci acest punct B, care este mijlocul segmentului AO, va fi centrul altui cerc pe care l-am desenat aici cu negru. Deci, cercul inițial era cercul albastru, iar noul cerc pe care l-am construit, care are centrul în punctul B, este desenat cu negru. Acum, observăm că cele două cercuri, cercul inițial și cercul nou trasat, se intersectează în două puncte. Le-am notat T1 și T2, T de la tangentă. Aceste puncte T1 și T2, în care cele două cercuri se intersectează, sunt de fapt punctele de tangență. Punctele de tangență, adică punctele prin care vor trece tangentele la acel cerc. Deci, cum am spus, T1 și T2 sunt punctele de tangență. Atunci, dreptele AT1 și AT2 vor fi tangentele la cerc care pleacă din punctul A. Și astfel am făcut modul de construire a tangentelor la cerc dintr-un punct exterior cercului. Continuând cele spuse anterior, voi face o precizare foarte importantă și anume o teoremă, putem spune, care se numește teorema ciocului de cioară. Pare ciudată, dar așa se numește, pentru că are forma unui cioc de cioară. Dar ce spune această teoremă? Dacă AT1 și AT2, cum avem aici această figură, sunt tangente la cerc din punctul exterior A, atunci segmentele AT1 și AT2 sunt congruente. Deci, aceasta este teorema ciocului de cioară, pentru că vedeți această figură ca și cum ar avea forma unui cioc de cioară. Deci, încă o dată, dacă AT1 și AT2 sunt tangente la cerc din punctul exterior A, atunci segmentele AT1 și AT2 sunt congruente. Cum facem demonstrația acestei teoreme a ciocului de cioară? În primul rând, avem două triunghiuri dreptunghice, AOT1 și AOT2, care sunt triunghiuri dreptunghice, cum am spus. De ce sunt dreptunghice? Deoarece avem razele în punctul de tangență care sunt perpendiculare pe cele două tangente.
Și atunci, aceste triunghiuri AOT1 și AOT2 vor fi triunghiuri dreptunghice. Însă, mai mult decât atât, aceste triunghiuri sunt chiar congruente între ele. Deoarece AO este latură comună, iar OT1 și OT2 sunt congruente deoarece sunt raze într-un cerc și știm foarte bine că razele într-un cerc sunt congruente. Avem nevoie doar de două elemente, pentru că triunghiul fiind dreptunghi, automat vor avea și al treilea element, și anume unghiul de 90 de grade. Și conform cazului de congruență ipotenuză-catetă, am făcut demonstrația congruenței celor două triunghiuri. Și pentru că cele două triunghiuri sunt congruente, atunci și elementele corespondente vor fi congruente. Și rezultă și că AT1 este congruent cu AT2, exact demonstrația teoremei ciocului de cioară. Dragi prieteni, aceasta a fost lecția de astăzi. Vă mulțumesc că și m-ați urmărit. Nu uitați să vă abonați, cei care n-ați făcut-o, să mă răsplătiți cu un like și un share. Nu uitați de contul de Instagram Ora de Mate și de pagina de Facebook cu același nume. Să ne revedem cu bine la lecția cu numărul 135. Bye, bye!